Bună ziua, dragi tauri! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii octombrie. Eu sunt Memeș, ca de obicei. Vom parcurge această perioadă împreună. Sper că toată lumea este sănătoasă, liniștită și că lucrurile se desfășoară într-un normal, să spunem, cel puțin în viața voastră. Bun. Luna octombrie pentru voi, dragi tauri, se întrevede a fi o lună foarte bună. În primul rând, la nivel de iubire, romantism, distracție și poate relația cu copiii. Planeta Mercur își încetează retrogradarea în data de 2 octombrie. La voi, toată această conjunctură se află în casa a 5-a, casa menționată, care este cea a copiilor, a distracției, a iubirii, și va aduce așa cumva o ușurință și o ușurare la nivel de comunicare, atât cu persoana voastră iubită sau cu persoana pe care voi o iubiți, cât și în comunicarea cu copiii voștri, dacă aveți, desigur. Poate a existat recent așa o povară în această direcție, poate comunicarea a fost rece, greoaie, dificilă, plină de confuzii sau chiar absentă. Ei, toate acestea se încheie pentru că până pe data de 11 Mercur va sta acolo și puteți chiar face o nouă cucerire dacă vă doriți, sau puteți fi declarativi în ceea ce ține de sentimentele voastre. Sau poate copiii voștri vă vor arăta dintr-o dată mai multă iubire, sau poate persoana pe care voi o îndrăgiți, o iubiți, o aveți în minte, vine către voi și vă declară dragostea sau vă spune vorbe frumoase. În plan profesional, de asemenea, se arată lucruri bune pentru voi, pentru că, de asemenea, Mercur își încetează retrogradarea și, mai mult decât atât, aveți aici ca susținători Soarele și pe Venus, care este guvernatoarea voastră. Se încheie și aici o perioadă de discuții pe plan profesional, poate mici conflicte pe la locul de muncă, iar această perioadă aduce oportunitatea să fiți recunoscuți, să fiți validați la locul de muncă și, mai mult decât atât, apreciați, așa, să vă dați seama că poate cineva a fost cu ochii pe voi și în sfârșit vă recunoaște meritele, vă recunoaște efortul și vă oferă poate și venituri în plus, bani în plus pentru responsabilitatea voastră, dar vă și crește responsabilitatea, adică să fie și pe plan personal, așa cumva o reușită. Un alt important eveniment din luna octombrie este cel al eclipsei de soare din data de 25, care pentru voi activează casa parteneriatelor de orice natură. Aici este bine să fim ușor cu băgare de seamă, să fim flexibili, să fim deschiși la noi, noi și la nou, la toate situațiile noi care apar în viața voastră, pentru că vor exista posibil schimbări majore care vă vor fi benefice, constructive, însă trebuie să aveți grijă la ceva contracte, la ceva mici neînțelegeri cu partenerii de afaceri sau cu colegii de serviciu sau, nu știu, cu șeful, chestii ceva de genul acesta. Ca și o concluzie așa, luna octombrie pentru voi este o lună care vă oferă o gură de aer proaspăt, vă simțiți așa ca și când o mare greutate vi s-a luat de pe umeri. Bun, să vedem acum și ce ne oferă tarotul. Pentru sfera profesională, pentru relație, pentru sfera profesională și pentru sănătate. 2 cărți pentru fiecare ramură importantă a vieții noastre. Dar înainte de a le dezvălui, vreau să văd care este tema generală a lunii octombrie pentru voi, dragii mei tauri. Care este motivul în jurul căruia se vor întâmpla aceste evenimente pe care le-am descris anterior? Ia să vedem. Ceva măreț
se îndreaptă către voi. Iată aici, după cum v-am spus, vă veți simți ca și când o greutate mare s-a luat de pe umerii voștri, aveți drumul liber către dorințele pe care voi le aveați în suflet până acum, către recunoaștere, către validare, către a fi văzuți și către iubire. Aici avem un soare mare și un personaj cu un cățeluș. Lucrurile care vin și se îndreaptă către voi sunt corecte, sunt cinstite și solide, benefice vouă. Bun. În sfera profesională, iată, Doamne, în sfera personală, iată, ați avut, exact cum am spus, aceasta este o carte cu energie de aer, Mercur a fost în retrograd, iar aceasta este o carte care simbolizează leul, deci soarele. O comunicare destul de greoaie, poate rece, poate plină de confuzii cu partenerul de viață sau poate cu persoana la care voi vă gândiți, pe care o aveți în suflet și de la care fie nu aveți niciun fel de veste, fie dacă exista comunicare între voi, aceasta era neplăcută, aș putea spune. Ați avut probabil amânări, ați avut probabil indecizii, ați avut probabil fel și fel de răzgândiri, posibil și ceva ceartă aici, însă aceasta se va termina pentru că Mercur vine și aprinde becul aici în sfera iubirii și a parteneriatelor voastre și vă ia această povară a dialogului neproductiv sau a certurilor, dacă au existat. Doi de spade și 5 de bâte. Aveți oportunitatea și șansa să clarificați. Această carte reprezintă Mercur în mers direct, adică clarificăm tot ceea ce trebuie clarificat în sfera iubirii cu persoana la care voi vă gândiți acum. Lucrurile vor sta simplu, lucrurile vor sta clar, toată lumea își va ști poziția sau veți avea pur și simplu curajul și puterea să spuneți ceea ce aveți de spus. Tot ceea ce veți iniția voi în această lună, să știți că vă duce pe un drum bun, vă deschide calea către parteneriate de iubire solide, corecte, cinstite și loiale. Și 5 de spade. Ați făcut sau ați avut parte de un compromis. 5 este cifra schimbării, iar pentru voi luna octombrie vine cu schimbare în sfera relațiilor, cu schimbare în ceea ce ține de persoana la care voi vă gândiți, persoana voastră iubire, pentru că acum puteți să spuneți tot ceea ce aveți pe suflet. Este ca și când vă eliberați de toată această povară, vă eliberați de toată această frecvență joasă, de lipsa dialogului sau de ceartă și în sfârșit se aprinde făclia, da? Focul iubirii și al pasiunii aici. Trebuie doar să vă deschideți, cum am menționat anterior în descrierea de la început, și să fiți flexibili, deschiși la nou și la posibilități, pentru că spre sfârșitul lunii veți vedea cum lucrurile se aranjează de la sine pentru voi cu o foarte mare ușurință. Pe plan profesional, iată că ați avut ceva blocaje, unii dintre voi își doresc să iasă din activitatea pe care o au în momentul prezent, ați avut obstacole în dezvoltarea voastră profesională, însă părăsiți această dinamică nefavorabilă vouă și vă îndreptați către ceva mai bun. Puteți obține un serviciu nou sau în sfârșit iese soarele pe strada voastră și cineva vă remarcă toate eforturile deosebite pe care le-ați făcut. Aici spânzuratul stă în mod evident într-o poziție mai puțin confortabilă, dar coborâți, da, din această poziție nefavorabilă, o încheiați și mergeți mai departe către drumul vostru, care este fără discuție unul plin de succes.
Unii dintre voi încheiați mici obstacole sau mici provocări pe care le-ați avut financiar, vă eliberați și de niște datorii, poate reușiți să le achitați, ceva de genul acesta. Este o lună în care reușiți să vă eliberați. Iată cartea Judecata, care spune regenerare totală la orice nivel. În acest context, la nivel financiar, la nivel profesional, cineva vă recunoaște meritele, cineva vă vede și cineva vă ajută. Există și o forță nevăzută aici, da? Inteligența divină care face așa un pic de curățenie în această zonă importantă a vieții voastre și vă oferă sprijin, pentru ca voi să ajungeți să intrați în vibrația reginei de monede. Iată ce monedă mare are în brațe această regină și mai mult decât atât, dacă aveți o afacere pe cont propriu, atunci aceasta va excela, se va dezvolta foarte bine și foarte constructiv. Dacă sunteți angajați, atunci veți primi recunoașterea atât personal, da, care să vă bucure sufletul, dar și financiar. Veți fi plăcut, ajutat și să știți că veți avea așa o strălucire pe care cei din jurul vostru nu au cum să nu o remarce. Mai mult decât atât, unii dintre voi s-ar putea ca în această zonă a profesiei, a serviciului, cumva prin intermediul activității voastre, să cunoașteți și să faceți o cucerire sau să cunoașteți pe cineva de care să vă îndrăgostiți sau cineva să se îndrăgostească de voi sau să începeți de aici o frumoasă discuție și poveste. La nivel de sănătate, lăsați în spate ceva probleme pe care le-ați avut, fie de natură digestivă, ceva pe partea de stomac, pe partea de gastroenterologie, vă eliberați, vi se desleagă, vi se arată în sfârșit o finalitate, vă veți simți foarte bine, foarte dinamici, cu asul de bâte aici, veți căpăta cumva un elan, un boost de energie, o infuzie energetică foarte bună, să vă simțiți bine, să vă simțiți energizați, să vă simțiți dinamici și vioi. Unii dintre voi scapă de niște migrene, scapă de dureri de cap, poate ați avut răceală sau poate aveți ceva sinuzită cronică, ceva probleme pe acolo, inclusiv o remediere foarte bună și foarte productivă pe partea de endocrinologie. Șapte de bâte vine cu putere, vine cu finalitatea unei lupte, cu glorie, cu momentul în care poate decideți voi prin remedii naturiste, de ce nu, să vă doftoriciți așa, pentru că reușiți, să știți că aveți puterea și succesul să aveți grijă singur de voi și de corpul vostru. Este o carte aici care vrea să iasă. Da, sunteți la final de drum cu ceva provocări medicale care nu v-au dat pace o bună perioadă de timp. Cel puțin este o lună în care voi vă veți simți bine, energici și în putere. Ups, au căzut prea multe, voi lua ce mi-a ieșit aici, soarele. O lună plină de energie, o lună plină de bine, o lună în care poate și copiii voștri au avut ceva probleme medicale și se vor simți bine, sau poate copiii voștri vă ajută cumva să ieșiți în aer liber sau să faceți plimbări, sau poate voi le faceți și acest lucru este foarte benefic vouă. Vreau aici în sfera relațiilor o carte oracol.
Surorile prosperității sunt fericirea și bucuria. Cum am menționat deja, pe sfera relațiilor veți simți o eliberare care vă va încânta, care vă va aduce bucurie în suflet și fericire, de ce nu? Este o perioadă în care scăpați de greutatea, cel puțin, a unei dinamici de trio amoros, dacă a existat așa ceva, din nou nu este obligatoriu, însă veți intra pe o linie a clarității, pe o linie în care armonia își face loc în viața voastră și vă ajută, vă susține la nivel de suflet. Bun. Ca semne astrologice aici am menționat așa. Avem balanță, leu, balanță, vărsător, gemeni, vărsător, taur. În plan profesional avem pești, oricare dintre semnele de pământ, scorpionul și gemenii. Evident, nu este obligatoriu. Iar pe sfera sănătății, soarele vă ajută ca și planetă. Avem leul, avem săgetătorul, avem peștii și oricare dintre semnele de foc. Voi lua și un talisman, câte unul pentru fiecare sferă. Pentru sfera relațiilor avem aici un căluț. Eliberarea care se va produce repede, va fi o lună plină de acțiune, plină de mesaje, plină de declarații, plină de entuziasm și de bucurie. Este de asemenea o lună în care vă veți distra, vă veți simți mai bine, atât în preajma persoanei iubite, dacă este cineva în viața voastră, cât și în preajma copiilor, să știți. Pe sfera profesională și a carierei și a banilor ne-a apărut aici moara, adică un simbol al prosperității și al abundenței. Pe sfera sănătății avem aici inițiala J, eu o asociez cu cuvântul joy, care înseamnă bucurie în engleză, sau o inițială J. Sau într-o zi de joi sau ziua de joi vă este foarte benefică, vă simțiți foarte energizați și foarte dinamici. Cam atât pentru voi, dragi tauri. Vă doresc un octombrie plin de realizări, plin de iubire și de sănătate, să fiți bine și să ne reauzim sănătoși și data viitoare. Pa, pa!